Salut tuturor, sunt Bone, iar în acest videoclip voi face review la acest briceag multi-tool, cum vreți să-i spuneți, la Victorinox. Se numește Victorinox Huntsman. În cutie se află briceagul în sine și o foaie de instrucțiuni pe care nici până acum n-am citit-o. Și am acest briceag de ceva timp și sunt foarte mulțumit de el pentru că taie foarte bine, este foarte ascuțit și are un metal foarte de calitate. O să începem prima dată prin această lamă, care este practic cuțitul cel mare. Asta conține briceagul în sine. O lamă mai mare, o lamă mai mică cu care poți să tai, să desfaci plicuri, să tai chestii mai mici. O lamă fierăstrău, de asta este Huntsman, adică vânător, pentru că această lamă este bună de tăiat lemne și este foarte bun pentru camping. Încă o altă pe care o are este această farfecă. O farfecă și asta este la rândul ei foarte ascuțită și este foarte bună. O farfecă cu care poți să tai hârtie, poți să tai și sfoară și diverse lucruri care necesită tăierea cu farfeca. Are și desfăcător de conserve, care acesta este un desfăcător de sticle de fapt, dar are mai multe funcții în el. Are șurubelniță, cap de șurubelniță și are aici wire stripper, adică desfăcător de varnișul de pe fire, de pe cabluri. Și pentru că este șurubelniță, se poate desface și așa. Desfăcătorul de conserve așa arată. Este o lamă ascuțită aici în vârf. Și acest cârliguț mic care ajută la desfacerea conservei în sine. Încă un lucru pe care îl are este șurubelnița aceasta în cap. Șurubelniță mai mică și acesta este un lucru foarte bun pentru că ai două capete de șurubelniță pe partea aceasta, mai mare și mai mic, exact de ce ai nevoie. Acum urmează partea din spate, care este aici, unde se află un tirbușon. Știu că la unele Victorinox Huntsman vine însoțit de o șurubelniță micuță care se înșurubează în tirbușon, dar al meu n-a venit cu aceasta și nici cu acest bolt pe care l-am pus eu, dar acest bolt în sine are loc aici, unde se află o găurică mică unde se poate pune boltul. Și acesta este tirbușonul, este bun de desfăcut sticle, de desfăcut noduri pentru că este puțin ascuțit în vârf și este foarte util pentru desfăcut topurilor de plută. Încă un lucru pe care îl are multiunalta este acest cârlig care, după cum știți, la un moment dat coletele erau înfășurate cu sfoară și puteai să apuci sfoara cu cârligul ca să poți să ții coletul mai ușor. Acesta este un cârlig de așa natură, dar se poate folosi în orice utilitate, cum ar fi să bagi șireturi printr-o gaură la Adidas sau diverse utilități pe care doar tu știi la ce să le folosești. Încă un lucru pe care îl are multiunalta este acest cuțit, mai bine zis arc, ca așa se poate numi. Vedeți, are o gaură aici și această gaură în sine ajută la a pune sfoara prin ea ca să poți să coși cu el. O parte este ascuțit și nu doar la cusut este util acest cuțitaș, ci este util și la, să zicem, la a face găuri, mai exact, pentru că are partea aceasta ascuțită aici și este și vârful ascuțit de asemenea. Ultimele două lucruri pe care le are acest multitool sunt acest pic, care e ca o scobitoare din plastic, care poate să fie folosită și ca scobitoare, de asemenea poate să fie folosită ca să zgârmi diverse lucruri sau să împingi în diverse lucruri sau să faci găurele mici în diverse lucruri. Și ultimul lucru, dar nu în ultimul rând, acesta este o pensetă care se poate găsi în gaura aceasta, în slotul acesta. Este foarte compactă și este o pensetă simplă pe care o poți folosi în foarte multe ocazii, cum ar fi să scoți splinters, să scoți așchii din diverse lucruri sau poate să te pensezi, dar nu prea cred că e cazul de așa ceva. Încă un lucru care este interesant este acest hook.
acest ineluș, care nu e hook, acest inel care poți să-ți ții o frânghie sau să ții ca breloc. Este foarte practic și acest lucru știu că mulți oameni în videouri diverse pe YouTube fac cu acest cerculeț, cu acest inel, tot felul de lucruri, atașează penseta, atașează scobitoarea sau ce mai atașează ei și fac diverse lucruri. După cum știți, acesta este un multitool și multitool-urile nu sunt limitate doar la câteva funcționalități, ci au diverse funcționalități pe care poți să le folosești pentru a-ți face treaba mai ușoară. După cum spuneam, acesta a fost review-ul la Huntsman, la Victorinox Huntsman. Sper că v-a plăcut. Acestea sunt toate tool-urile pe care le are și sper să vă placă. Nu uitați să dați subscribe, like și share la acest videoclip și spuneți-mi în comentarii care a fost unealta voastră favorită din acest review. Vă mulțumesc și pace!